a doua la parte. Sora mea, că nu intră, disconnect. Mulțumesc. Da, mai Andra sunt. Și am intrat. Am intrat, Andra, acum cu tine. Hai, am intrat acum. Am intrat. Și am intrat. În spatele tău sunt. Hangard! Și Nati, și tu ai intrat? Nimere? Mereandră să intre? Stai că eu încă sunt pe server. Galaxia, ho. 4 of 6, doble, 2 of 6, și V, doble, 3 of doble, 3 of 6, Galaxy, doble, Ăla. 3 of 6, Galaxy, V. Job, tu a zis. Și am intrat la Elia și tot mi-o. Nu, lăsați-mă acolo să cred că-ți povărăzăm de mai acolo. Nati, ia vezi. Poți să-ți faci cont sau nu merge? Ăla e Nati, ăla care cu tople, că și-au am intrat tople, ăla și mi-au mers. Ăla cu Samsung, tu am intrat și mi-au mers. Care, mă? Ui, era tu cu Samsung, care e, zice, Samsung E20, ăla. Nu mai se vorbește, nu? Nu, e de Telefon, ce s-a zis? doble, 3 doble, 4 of 6, mine telefon, doble, 5 doble, 4 of 6, doble, 5 of 6, mine plex off. Caută la cu server, button, 8 of 12. Samsung, trebuie. Da. Site pop-up dialog. Microsoft account. Microsoft. Connecting. 1 of 1. 1 of 1, connecting. 1. La că uite că se conectează. Server stop. Servers. Server stop, eu zic. Server. Button. Play. Button. Play. Du-te, dracu. Button. Cu vorbitul tău. Era mai Du-te, nebun. du-te, dă-ți-le la centrală. Eu? Edi, hai, adu-ți acasă. Am un alt.